Mi-am trimis niște mesaje. Cum? Da, păi am trimis să văd dacă... Să văd dacă el poza și... numai că nu are timp. Ieri a adăugat cineva 100 și 500. Tu? Nu, acum nu ți-am adăugat eu. Bă, dar tu la ce rank ești? Ei, La ce rank ești? La ce? Mai trebuie 3000 și ajung la E. Să vezi după aia cât o să-ți trebuiască pentru F. Tu cât level ai? Cât level ai? 52. Eu am 62. Nu, pe acolo sunt level mai aproape. E gata peștele? Abă mai pe 2000. 2 metri. Eu te sap aici să te fac bani. Da, și eu. E mare deci. Bă, vreau. Eu mă țile în Glowstone, știi, ca să văd. Ce frumos arată. Ce? Aici, la mine, cu rank-ul ăsta, e plin de gold, e plin de blocuri de iron și de aer normal, de diamond. O să vezi pe filmare. Ajung eu acolo și o să cândva. Mie știi de ce nu-mi place la anumiți YouTuber ăștia care au abonați foarte mici? Pentru că nu se știu, nu fac minigame-uri, nu încep... Ar fi mai fain să încep cu o serie de minigame-uri și pe aia să încep single player. Pentru că dacă faci minigame-uri, lumea îi place mai mult, pentru că minigame-urile sunt mai faine. Diferite. E mai simplu. Sau știu ce știi. No, stai, că ăstea trebuie să le vindem așa. Că nu mai putem vinde asta, asta. Și ce mai avem de vândut? E gata? Stai puțin că acum... Ce are? Că nu pot muta ăla numai dacă intru în inventar. Acum am dat seama. Și ce fac eu cu diamondul ăsta? Bă, au fost undeva blocuri de la de gold, așa direct făcute. Stai puțin că dacă arunci un bloc, ceva bloc acolo, cred că ți-l... Nu. Bă, n-auzi. A fost vreo mapă de asta cu o mine, cu blocuri direct de gold, așa, blocuri direct. Nu, numai cu gold normal. Și atunci tu cum e de gold blocuri? Gold blocuri. Da, cum e de blocuri. Da, păi le-am făcut eu blocuri. Că m-am dus la casa mea unde am enchantment table și unde am astea pentru craftat și am craftat alea, pentru că dacă ți le dădeam direct gold, era mai greu să le vinzi. Ți le-am dat direct așa blocuri. Ziceam că trebuie 3 blocuri. E cu mult mai bine blocurile. Dar tu blocurile de gold le poți vinde? Da, trebuie un stack și mai trebuie încă 3 ca să am un stack. Că mi-ai dat 61, știi? Da. Și nu știu de unde să fac rost de el. Dar tu pe rank-ul tău nu ai? Ce? Din asta nu ai prostii din astea. Să vând blocuri? Ok. Da. Ba da, am, numai că n-am numai 3 blocuri, știi? Nu, dar ziceam că tu nu ai pe mapă ca să... Nu ai gold pe mapă.
Ba da, în gold, dar No, gold păi ăla, du-te la ori rankul blocuri. tău, cumpără de la shop lemn, fă un enchantment table și fă blocuri. Așa am făcut și eu. Eu acum am la lemn plin, am. O să-mi trebuiască bani mulți, nu numai pentru minat, o să-mi trebuiască. Trebuie să topesc ăsta, știi, or. Da, trebuie să-l topești ca să-l facem blocuri. Dă multă timp. Păi îți ia ceva timp, dar nu chiar așa de mult. Cât crezi tu. Da, păi eu când o să trec la rank-ul cu blocuri, nu o să topesc, numai când o să trec la rank-ul cu blocuri, atunci. Nu o să topesc goldul, că o să-mi ia mai mult. Și când o să trec la rank-ul cu blocul de gold, o să spun că e mai bine, așa, cu rank-ul ăla, decât să îți faci multe furnale și să te prăjești. Ce e ăla? Melodie. Ce mă doare gâtul. Ai fost vreodată la PvP? Da, dar e cam nașpa pentru că te omoară ăia. Știu asta, zic. Eu nu vreau încă. Că-ți pierd după aia itemele. Poți să duci numai o sabie și un gapple. Pentru că sabia faci rost repede de aia. Pentru că ai la diamante. Deci eu practic acum l-am întrecut pe Raul cu mult la rankuri. Dar el a rămas la E. Da, da. Și o să la F și o să trec la G. Eu acum o să trec la E, bă, dacă o să mai am 2000. Îmi trebuie 2000 și trebuie să fac rost de ei repede. Scuze. Dar tu ai diamante pe rank. Diamante am în mină, am diamante. Ai bun atunci, că faci mai repede. Da, dar am 7000 acum, știi? Dar tu la ce rank vrei să treci? Eu acum sunt la rank C și trebuie să trec la E. Ăla cu cât? Cu 800.000. Și mai trebuie 1000. 46.000 mai trebuie. Hai, sapă, tata, hai, sapă. No, hai să sap și eu sub ăsta ce o să pat sub mine. No, pleacă sub pământ, băi. Și ăsta o să pat sub mine și eu sap sub el. Și acum las stop sub pământ. Asta. L-am băgat pe unul sub pământ. Dacă vrei poți să iei. No, fraiere, acolo să stai. Să vedem noi. Perfect. Mamă, ne ducem sus. Scuze că am stat un pic, am vorbit cu mai bine. Ai mai invitat pe cineva pe Skype sau nu? Nu, n-am mai băgat pe nimeni. Bun.